Bună seara! Vin iară, ziua de joi, și ne vedem online la podcastul la Armânescu. Bună seara, Titus Mutritorii! Tora seara avem un oaspe mult tinisit, Mihai Cucuringu. Mihai, gine veniști tu moabeta armânească. Bună seara și Aristos Miniti, te călisteai la voi pe emisiune. Așa cum de-adim hăbarea pe Facebook, de-au așa îndau zăli, Mihai are bitisit Facultatea America, Ohio, de-apoi are bitisit și un doctorat tot America, tora lucrează la Universitatea Oxford, Anglia, și ne hăsim mult să avem un armân ahât mintimen, tora seara ninga noi. Așa cum știți, ați țină mutriți ca fi joi, care să aveți întrebări de Mihai, puteți li băgați sunt video, ți dezvârtești tora pe frânza Armâna Mea Media pe Facebook și noi să vedem, să apândăsim la întrebările ți le băgați al Mihai, așa, pe aradă, e cam câtă tubitisită, cum v-ați putem. Mihai, și nutritoria noștri să știu. Prota întrebare este idea de cafioară. Care sunt zărțile tale armânești, ți știtini de zărțile tale armânești, care să știi de-o vineră păpânia tăi tu România. Ca te amintași, tu România. Da, sigur, mi-am amintit. România, păpânia mea vine de vărgărie. Știu că Maia și Papu ei sunt scură tu vărgărie, tu cadri la ter, de zona Opancea, lângă Balcica, că Chisescu, nu eram aclocană oare, dar sper să pot să ajung. Iar Maia era de Avdula. Iar stripă pâinea noastră, tot și în zona acolo, fără născuți, baba, cum îi ziceam noi, strămaia, era de Gimaiaua, lângă Blagoiev, graftul vechea vărgărie. Iar Paplu Goga, tot și zona la mănăstirea Rila, știu că fu născut aproape de Bansco. Iar nu ajung și acolo cană oară, sper să am aradă sneg. Și Chirolul, are oară. Da, Chirolul. Ei protatul Armâniei vineri taliverde și de-apoi asmutară Bașcă. Că vechea numai Hoare era principele Mihai. Acel Chiro avea, știu că povestea tata că avea multe case acea Hoară, poate nu de case. Tora e mai mică, se numește parcă Nicolae Bălcescu, Tulcea. Fugire multiți mei, dar mâini de acolo fugire din Hoară, armaseră mult obțănii. Mult obțăni, da. Și este fumira la horle armânești, nauații tu României, ți la drar armânii după ți vineră. S-a sparsiră. Da. Și tata a fermentat acolo și un soră de-a lui și de-apoi știu că Paplu ei s-avea mutat în Brăila în 58-59. Iar din partea mamei, ei sunt de la Carataș, tot și vine de la Ter și stabilire la Râmnicu de Jos, Constanța. Cam este tot ce știu. Te amintași și Brăila. Eu nu știu sigur câți armâni era acolo, am amintit că nu era cât mulți. Să spui nici de cum era bana până zici Americii, cum era bana acolo Brăila și care era legătura ta cu lumea armânească de acolo, zicea. Da. Păi, dezghine că nu are mulți armâni tăra Brăila, cred că era un chiro când avea mai mulți armâni Brăila. Tora mai să rămâne puțin, mulți vdire București, Constanța sau Tuxeani. În țărțul dip avea mai mulți armâni. Știu că tata povestea când a doua el nunta în 82, că ți cu călisiri vă dau 150 de case, avea Brăila, deci case, și atunci în casă poate avea mai multe femei. Tora a rămas mult mai puțin armâni acolo, poate 3-4 de familii de armâni a rămas în Brăila. Mine am învățat românești acasă, cu Maia și cu Papu și ei mi-au zburat românești de împreună și cu noi și cu părinții. Că te-am învățat românești. Da. Nici am, așa, nu știu tu de... Nu știu chiar... Mata bânează nica, păpânia tăi, nu. Nu, dusele toți nu bânează cam, da. Am învățat de la ei să zburăsc, nu știu toate zboarele, nica face să înveți. Și nica face să înveți să scriu, asta că nu știu să îngrepsesc armânești, zină o oară când poate se să pensi nici mai unia, poate să înveți armânești să scriu.
Și după aia, după zi de Brăila, mine Pistipsescu că muzica cred că a avut un an mai mare rol ca să... Mi hârsesc mult că spusese acest lucru, că mi-aduc aminte, acum au și în 2 ani, un andamusi la Asociația Culturală Armânească de București, un andamusi cu tineri și cu tinerii armâni, și știu că și atunci spuneai că ascultai multă muzică armânească acolo, Tuxeani, și că te ajută mult acest lucru. Da, și asta. Cred că până acum 2-3 ani, zic, și cred că ascultam poate 7-8 ore, dați ore de sihăți, de muzică românească, că eu, ca ți-a dat eu matematică aplicată și programez la calculator multul, parcă nu-mi costă, știi, dacă nu... Care va zic că mai vrem să învățăm matematică mult mai bine, lipsea și să ascultăm muzica românească. Să ascultați muzică, dar muzica românească, da, parcă altfel la calculator programez mai lișor, ne cheamă. Nu-mi place când e și prea multă liniște și prea mult arăhate, nu știu. Îmi costă mai mult când ascult când ascult muzica românească în background, zic așa. Amator, adevăr, în 2-3 ani nu mai lucrez așa mult mine singur, adică am un grup de studenți la doctorat în Mare și mi-adun cu ei săptămânal sau avem ședință cu alte grupuri de cercetare și lucrez singur, mă abțin și ascult un cheam abțin, dar tot noaptea când lucrez amânat, cum se întâmplă aproape ca seară, tot mai mult rămânește ascult. Mi-aduc aminte tu de la Andamusația, ți-o avem la Asociația Culturală Armânească, că ai spus îmi dau zboară mult îmi șati paplu a tău. Era paplu care băna și în casă? Da, paplu care băna în casă, da, era mult avzit. Da, mult, toată Duneaua de Brăila, cred că îl știa, el și-a dus taifa Brăila și ajută mulți alții, dar apoi oameni mulți armâni zină Brăila și că un om mult avzit, ca zic așa. Ce ambiția știi de la paplu a tău? Ambițai multe, ambițai că mas nu muncești să fii om serios, nu poți să ajungi la anul. Cred că este totul lucru te ambițai de la el. Și să nu te agășești ca nu are de-o zis, de-o ți-ai rădățini și care oameni te ajutară ca să ajungi acolo. Care fuă oamenii care te ajutară tine să ajungi la psihiază? Păi, cred că mai mulți profesori, în primul rând, care de Brăila mi ajutară și mi-a ambițat să fiu un bun matematician, să programez. Apoi părinții ce mi ajutară ca să fac America la școală, mi-a dat Mirachea și mi-a petrecut la școala Cloții. Dar America, apoi când ajung și la fel, mulți profesori avziți și așa chestii care ambițară multe lucruri și mi-a susținut ca să de la o școală la Atlanta. Este mirachi de matematică, nu știu, o duchești de mult unic, de protele clase de sculi, nu știu, foa și ceva care dezvârti m-a amânat, educire părinții, educire profesorii, ca e mare harita este lucru. Poți cam din clasa 4-a, 5-a început să merg la concursuri, la olimpiadă, la matematică, de apoi mi-a cățat și pe informatica și câte puțin crescut, zic că e mirachea de matematică și de informatică. Noi și tu, Soi, nu avem altul insu care să avea dată carieră de matematică. Am un Lali, frate al papu, care el a drept facultatea București la Politehnic la automatică, BTC prin 1970. Are nici o legătură. Da, și el, frate Manica papului, și el este un om mult citit și ambițat. Și el cam fost protul de taifa noastră, ți-a universitate și un exemplu de noi toți apoi și părinții mi ajutară mult. Ei sunt 2 ingineri de meserie, nu cheamă largul de matematică și de informatică, să zic așa. Cum o lași apofăsa asta, sfudz Tuxeani? Iar ați de Arad, tu ți-ați duța la Olimpiade, minduia sfug în afară, nu știu, tipim sără profesorii, părinții, cum fă apofăsa asta? Da.
Polișoară? Acel Chiro 2002 nu erau mulți care își la școală în afară. Mine aveam un soț Brăila care Ferențu era soț cu tata și el zice ca și când răstit asta ca care este. Că el era mult mai învițat ca mine, ca și era olimpic la fizică internațional. Mine atunci ne țineam de școală, mai ne la olimpiade, la concursuri, aveam acasă și de fotbal în clasa 9 și a 10-a. Și era greu să adar daule, să le țin. Aveam zi două antrenamente, în weekenduri aveam meciuri în deplasare sau Brăila și nu nigeam cum nigea celul ăsta la olimpiade internaționale. Și după el avea intrat la universitate la Harvard și el zice ca și că mi-a ajutat să ne înscriu la examene, să ne acupăr cărți, să aveam nevoie, că acel Chiro nu era cum tora să ai cadru de credit, să poți plătești taxe online sau să acoperi cărți pe care să înveți și el mi-a ajutat și în comandăți aveam nevoie cărți ca să înveți. Și cam așa a început. Îmi dăsea știrea, cred că mult zborul la părinților, a dascărilor, toți mi-a ajutat. Dar apoi ați aminte că după ce fui acceptat la multe universități, tot nu era sigur că v-aș fug, că e cazul de țeau că e mult alargul. Eu atunci ca nu aveam vizită de Armânie, dar aminte să ne că Ohio la 5 de kilometri alargul. Era largul, era și multă parada, ți-a protă oară. Cum sunt Armânii, vor Taifa, tot nasib aproape. Nasib aproape, exact. Nasib la dau Casim Anclo, este și cam aici. Exact, da. Și mine atunci chiar dacă aveam bursă aproape integrală acolo la școală, tot era un efort financiar ca să drumul, calea, cazarea, masa. Până la urmă, zic ca și a profesie din Pitricură cu câți ani la școală și mine este lucru, nu vă aducesc ca noară. Mi-a dat în Irachia, ca zic ca și. Bursa învălea toate hărgiurile, îi lipsea ca femes, ți lipseau și alți părați ca să poți băneți. Nu, am lipsea toate taxe școlare, Ahoria era cazarea și masa și acel Chirot Armânii și tora, parazmuță, cum îngăzdeam și mai mulți era. Dar mi-a descurcat. Primul an fu mai greu nicheam, dar apoi mai ne luai job în campusuri, fu mai bine din toate punctele de vedere. Și pentru Sonia aliseci este Universitatea de Ohio și BTC cu 3 specializări, matematică, informatică și economie. Este țiva de Arada, este lucru la universitățile de America, se BTC cu mai multe specializări, pe tu România am avut țării universității, poți BTC cu mai multe specializări din oară. Este de Arada, dar mai dau cam așa Arada. 3 mă abțin. Mai învățai câteva cazuri, dar nu e așa Arada. Mine pot oare când ajungi și acolo, când ți-ai să dat specializare de informatică, care este vreau să dar, și mi îndoiam că nu doar matematică, că dacă Armânie nu eram olimpic la internațional la matematică, poate nu v-am descurcut, dar când ajungi și acolo și vizui ți știu acei sau cât nu știu alanță de acolo și vizui că ți-a drag eu matematică pe Armânie era piste, ți știau aceea, dar zici că s-a dat Sahurhescu și matematică specializare Ahoria de informatică. Asta era catastrofa, ajunsești acolo duchiși că adrași mai multă matematică în România decât adra lanță de lichia ta acolo? Da. Este sigur fu. Și apoi acurhi dau le specializări și apoi după cam vreo 3 ani, după ce BTC toate cursurile de matematică și de informatică, școala aceea era destul de mică, mă abțină de 1.000 de studenți. Și nu mai aveam cursuri sau la matematică și la informatică și mai aveam ca un an și ceva de școală de adrat. Și mi-a cât să dar economie, ca treia specializare, dar nu prea dorni acei ani. Am că aveai și lucru, tu ești Chiro, mergeai la universitate. Da. Aveam și lucru part-time și jucam și fotbal. Eram în echipa școlii. Aveam acolo, măcar că acolo era gine că la fotbal sezonul nu dura tot anul, dura mai și 3-4 mesi când a curchea școala.
Erau meși buni, eu nedeam școală, servici, antrenament, noaptea eram teme, proiecte, nu dormi acei ani prea mult, până tu tonile de pisi, tu te... Tu tinereață nu-ți duchesc cu ahăt zorii. Exact, aușatic duchesc cum greu, da. Nu are nica aușatic la tine, ai cale lungă nica până acolo. Cum tu chiși, care era najmamara diafurao? Difference. Anamisa de dau sisteme de învățare, acel din România și acel din America. Păi, cred că sistemul de toarămânii, ce pentru acel chirurg, cred că și la fel nu s-a schimbat prea mult, nu era aici ca și aici flexibil, adică nu puteai să alegi ce cursuri vrei tine, nu puteai să iei ce cursuri avea mamare Mirachi. Mine, tu liceu, cred că aveam aproape de 14 din materii. Toarămânii vezi că îți bagă mai mult accentul pe cantitate decât pe calitate, ca și Americii e altfel. Ei dar mai puține cursuri, dar dar mai ghini. Apoi aia poate puțin pitisește, rămân cu mai multul și poate te ajută apoi aia mai multul când ne să acuchești un job în serviciu sau un doctorat. Gândește că, nu știu, sistemul ăsta de ații din România ți bagă eu am grea ca cât mult cantitatea de informații ți o bazi tu, mă dănăsești creativitatea? Și da, dănăsești creativitatea, dar nici nu poți să rămâni cu atâta volum mare de informații, atâta răspândit, atâte materii. Dipisește școala și am învățat și multe, dar nu știi prea puțini să adari. Cred că este un gaile mare când zburăm de sistemul de toarămânii. Și înveți multe și nu știi cum să adari legătura anamisa de tutia este ți le învățași și cum bați tu practici, tu practică exact, da. Ți le învățași. Da. Și acolo de asta sistemul de SUA, zic eu, de America, cred că ți da mai multă șansă ca să da cercetare, nica din nic. Noi am început să dăm cercetare de anul 2, anul 3 de facultate. Poate rămâne altfel sistemul. Nu poți să adari în timpul licenței cum duci la noi cercetare. Poate apoi când duci la doctorat la... Timini este niheamă paraxima, indistini. Cum este să adari cercetare de matematică? Nu ai că găsesc cu tip ghine, așa că vai spun tine, ți adar tine când adar că si tăxeare tot matematică. Vă povestesc că vă dau exemple, da? Sleagă niheamă și cu alanta întrebare, că dimi de apoi adra și doctorat la Princeton, tu domenia asta de matematică aplicată, applied mathematics, matematică băgată tu practici, nu știam cum să permânești. Și mi se pare mult interesant. Voi să știu, tu ce domenii este matematica asta mai mult băgată tu practică? Păi este cum zici numai. Este atunci când filisim matematica și informatica, să rezolvăm niște probleme de alte domenii, gen cum sunt biologie sau economie sau finanțe, ți-a dat eu mai multul. Și am un lali cu Stanța care mai și pe Giela și Niheamă, care acum vreo 10 ani mi-a întrebat el nu ar zis manipulat, el de Alcaramuș sunt cei de Constanța, zis tine, cum a dat tine este matematica aplicată, zis n-a ca ți-i carte aplicată când o înveți? Zici, nu-i chiar așa. Dar știi ca niște exemple ți poți da, ți-a dat eu la doctorat la mine în teză, de exemplu, la biologie, noi vrem să atechisim, să zic, una moleculă, ea este formată, zic, de turnănie de atomi. Și acest atom, noi vrem să știm cam ce formă au, dacă sunt 3D, forma 3D, dacă e mai alunguiată, ne cheamă, mai circulară, sau cum arată este moleculă. Și, de exemplu, cercetătorii ei pot să măsură distanțele din atomii care sunt foarte apropiați. Nu poate să măsură mai depărtați atomii, dar cei care sunt în niheamă apropiați pot să măsură distanțele, cum Einstein, distanțe mult uniți. Problema era să începem cu aceste distanțe dintre atomii care sunt apropiați, cum va să adrăm toată reconstrucția 3D la toată molecula. Auata că găsesc cu niheamă cam aghini, că și mine BTC inginerie biochimică și niheamă cam aproape.
Știi, mai adrăm și ca aplicații, mai detectăm, cum zice, furări financiare, mai adrăm algoritmi care recomandăm, de exemplu, filme pe Netflix. Tine când mutrești pe Netflix la filmul, de exemplu, și când dai un scor după ce vezi acel film. Spune cum desiți avut Harry multul, e cam abțin. Exact, da. Și altă oară când Netflix va să recomandă să ia ți filmul să mutrești, sunt niște algoritmi care, pe baza cărora să arată ție recomandările. Adică mutresc cu ambăliga la alte profili, alte oameni care vizură idgili filme ți veduși tine. Și la acele idgili filme care le veduși sunt notele la fel, ca să află profile care sunt similare cu tine. Deci, apoi, acele profile similare cu tine, v-ați vedea, ții filme vidura ții oameni, cărora le plăcură, și apoi știi va să le recomandă, că ei zic că aveți profilul... Care vă zic că este un turlie de manipulare. Adică să exact, într-un fel, da. Și astea sunt exemple. Sau la burse, noi misurăm și estimăm cât, dacă va ia bursa în sus sau în jos mâinii, știu eu, dăm pronosticul cât curentul va să consumăm mâinii în CSB. Acte probleme zadrar cu matematica aplicată. Care vă zic că putem să ne adrăm mult avuți, ca le știm mai este lucruri? Ma să știm cum va să ducă bursa mâini și pe mâini? Da, ma să știm, da, și ne cheamă riscul acolo. Bană, veți, noi ne cheamă cum să ne adrăm cam avuți. Da. Că și mai rămâne așa, nu știm. Da. Mult interesant domeniu și mi se pare că este mult larg area tu care poți ducă, partea este cu matematica băgată tu practică. Și ți spuneam, să urăm să ai mult tichitul locurilor la dari. Ți spun naima zori anda era acolo tuxani, avuși, nu știu, vără hop, anda aminduiși că este mult zori și că nu v-ați poți să vitisești să calea ți-o închisiși, că v-ați vrei să te torni acasă. Zori aveam, ca nu mi mindui că nu ați dipisesc cu calea ți-o hurchi. Cursurile acolo erau greale, era și volum de cantitate, volum de informații foarte mult. Minduiam daima de sacrificiul de ți-a dat părinți acasă și nu mi minduiam că la curbane ți-o adra. Față la curbane ți-o adram, da, cum zic că mâine curbanii, nu-ți faci să-mi torni înapoi. Și da, tricou vara și apoi mi-a învițat acolo, mi-a acomodai cu soție, cu școala, cu fotbalul, cu serviciul și mai aveam irachi și acolo. Avut și acolo America vreo contact cu lumea armânească? De acolo știu care și acolo baia armâni, că să bazi. Armâni, dar eu eram în Inti, Ohio, acolo nu avea can. Dar apoi, când am început doctoratul la Princeton, nigeam mai des New York și mai cunoscut acolo vreo doi armâni. Și nigeam mult Los Angeles. Am un tet acolo, tata are una soră care e și Los Angeles și acolo are mulți armâni. Ne ești la multe arăți. Este, cât fui în America, aproape 40 de ani, trecui multe evenimente și arăți Los Angeles. Acolo eram, da. Care fură lucrurile care ți-a fură Harry mult America și care furațele nu ți-a fură Harry acolo? Păi, cred că mai mult mi-a avut Harry oamenii ți-i cunoscui acolo și în viața socială și la universitate, profesori ți-i avui niște profesori mult achechisiți și mult alăpsiți și mult alăpdați, apoi profesori cu premii foarte renumite și profesori care au avut luare premii Nobel, de exemplu, acolo. Și altă turlie de oameni și parcă când am văzut ca de atâția oameni, parcă nu, te motivează mai mult, nu poți parcă să nu adar și tine sacrificii sau curbanii cum adară ei când erau tineri asta în viață. Și viața socială, acolo iara, un pic ahor, nici am ahoria față de ție, este toarmânia, parcă fui foarte surprins când unești una oară în regii, în campus, văzui că erau cluburi
ieșeai de cămin și... Regia este, spunem-te, ați nu știu, iar mâine țin Mătrescu de alte craturi, este un loc, eu are mulți studenți București, acolo bănează ei. Și asta ne spune Mihai că ce dusi mult când vizu cum era bana de noaptea Da. la studenții din România, de București, adrânda lui Biani cu ții, știa el de America. Cum era să dar sculia asta la Princeton? Una instituție de învățare, hăta abzătă toată duniaua, divisești că avea acolo și oamenii ți luară premiul Nobel. Cum este să înveți tu ahtari loc? N-am mai greu full la început, până mi-acomodai și cu cursurile, că eram de la o școală mult mai mică, Ohio era alt nivel, când ajunge la Princeton are studenți de toată duniaua, concurență foarte mare, altfel sunt și condiții ca să înveți, cum ziceam, profesorii sunt foarte, foarte căchisiți, mult avzâți, și apoi la doctorat parcă nu e și mare concurență cum este la licență din studenți, ca fi un așadar, cum zic, lucrează la proiectul de cercetare și poți mai și colaborezi cu alți studenți și alți proști, da? Și pot zic că fu o experiență de pe acolo. Campusul, cel puțin acolo la Princeton, fu unde de permit și ne-a avut multă hare să înveți acolo țințeani. Țințeani. Agățași lucrurile după ți BTC și doctoratul? Tu ți alte locuri ai lucrat acolo, America? Da, după ce DPC doctoratul în 2012, lucrai un an la New York, la Bank of America, la Merrill Lynch, cum aveau ei acolo divizie de trading, la bursă, tranzacții. Și după după un an din New York și Los Angeles, la UCLA, cum zice, University of California de Los Angeles, și acolo și 3 ani. Așa, la Bank of America ți lucra, Drai? Ți lipsea să dare acolo? Acolo, pe practica, dram ți-am vitai la școală, la doctorat, ți țințeani și a început să back to practic lucruri ți-am vitai acolo, m-a aplicat mai mult la domeniul financiar. Adică noi acolo construiam modele de trading și funcții decideau acele modele, dar apoi banca aloca capital parat, sute de milioane de dolari, în funcție de predicțiile ce le adream noi pe diferite stocuri, diferite companii. Și cam asta era lucrul. Foloseam statistică, matematică, programare. Nu te-a risi mult acel lucru? Ți fuziși de acolo? Ba da, California. Nu. Mi-a risit, avea hare, mult interesant. Îmi îndoiam că voi ședvăr în 2 ani în sistemul universitar, să văd cum este, nici am îmi că poate să ajungă profesor vreo dar apoi a zis că, ok, hai să mai dar cum zice, un postdoctorat la UCLA, era și o școală foarte avzâtă, oameni cercetători foarte avzâți la matematică și matematică aplicată, și deci să neg acolo 3 ani, că este mult mai ușor să torni de industrie, mediul universitar, mediul academic, decât să torni din... E mai ușor să din industrie, e mai greu să torni din industrie, mediul universitar. Că chiar legătura cu lumea cercetării, cu numai publici articole, știați, aduci că un an vrei mult să ajungi dascal, profesor, aici că se scuși testul furni lipsea și acolo, aproape de lumea asta universitară. Universitară, da. Era școala foarte bună, UCLA, și zici nega acolo, aveam și cheamă TAIF acolo, și zici că îți faci și 3 ani ne cheamă la căldură, că duri și zui la tu frig acolo în Ohio și New York și New Jersey, acolo iernile sunt mult alcoare? Da, mult alcoare, iernile, mult greale, da. Ca tu rămâni de altfel, da. Avem o întrebare și o întrebare, îmi pare, de la Nicu Batori, adică că histiva soi. Da. Dice așa,
Mihai Cucuringu, Miha Cucuringu, Paplu al Mihai, fu protlu armânții a urhi lucru Brăila. Trapsi după el mulți armâni, ștora avem una comunitate armânească Brăila, Bircheavi sa cosurnin lui a meu Miha. Ți-și aduți aminte Mihai de papsu Miha și cum îl trimisești? Cum l-aduți aminte? Păi, da, și asta exact ce duceam și când începem de papla meu Tahurhite. Da, mi-aduc aminte multe lucruri de el, că bădăm de adun până casă. El ne vrea mult, eram nepoții de casă și cam tot... Deci zicem că ai nica un frate. Da, am nica un frate București. Și nu este matematician. Nu este, economist este. Și Paplu și Maia, ei mult în vrură. Și apoi când zi alargul, poate nu le fulișor, dar zburam cu ei cât puteam de des la telefon, dar apoi după zi și încercam de preună ta zi înapoi cât de mult o pot. Proți ani când zi protoanul... era Mazori. Da, eram Amazori și mai largul, Prodlua nu vin decât veara ineam acasă, primii 2-3 ani. Dar apoi Hurhi zin mult mai des în toarmânii. Cred că aveam un an în 2010 când vin de 56 ori an toarmânii și avea crescută mult bursa? Da, și nu, că nici nu eram atunci eram câteodată lucrurile. M-a suidisi că mai aveam conferințe, veara, iarna ineam, mai avui o nuntă la un lare, apoi avui alte conferințe și în Europa și să fțeați în toarmânie da. Mai ales că atunci, până în 2010, mai e nica băna și ineam mai des acasă ca să-i ved. Cum îndoiești că lipsește schibă un sistem de studii ambițare, să aibă emisii, rezultate, cât cam bune? Cum lipsește? Păi, mi-înduiesc, cred că tot ahurchește de la oameni, de la profesori sau oamenii aceia care au funcții de conducere. Și lipsește să nu hibă corupție, să nu hibă sparță, să zic așa. Și cred că și mai lipsește și notele pe merit. Nu poți să încuperi examene, că dacă chizezi după rămânie practica asta, să dai parat să încuperi examenele. Am văzut și actori. Și ce mai lipsește? Lipsește și profesorii să păltiți ghenii, dar apoi să nu aibă tentați că aftă parat la studență pe examene sau actori lucruri. Și să față și, nu știu, și studenții să înveață lucruri care le-au hare și pe care de apoi să poată le bagă tu practic când o depisezi cu facultatea. Ca și masa înveți nu-ți place, nu prea să custa și ambițarea, să înveți multul și degeaba. Vai, în America sunt și mai multe instituții de învățare. România, nu știu ți zic, are și au sigura facultăți, universități. Are și acolo școli bune, sigur. Profesori buni, are și alte lucruri cam abțin bune. Da. Ți-uri nimic poți dai tineri care vas acasă, idi acale ți-o luași tine, ți-o bitisiști tine. Ambițarea asta tuxeani, un sistem de ambițare de înaltă tesi, de un înalt nivel. Păi, cred că se face ca să rămână daima cu capul pe umeri și să fie serios și să nu se îndoiască că să acasă de un lucru și de apoi să nu-l depisească. Cred că asta e mai important, Harry, să fii om serios și să talantii de apoi talent sau mai știu eu ți de astea, să poți să le înveți de apoi pe parcurs. Noi este zori lirtare că te dănăsi. Mindește că este zori tu chirul ăsta anda informația este atât multă de atât multe locuri. Este cam zori ca un tiner să-și află de prota un cale bai hibă n-ai mai uidisită. Da, înțeleg ce detalii că uite, ține să spunea în ea, acel chirurg când o zic că era și ca un dezavantaj, era că România
vaca din timpul liceului să hotărăști să care cale să o acați, mai vrei să adari medicină sau avocat sau mai știu ce. În America, după ce intri la facultate, ai vrând 2 ani să te minduiești, cale care să acurchești, ca să zic așa, și să dai șansa ca să te mai maturizezi neheamă, să mai treacă ca vrând 2 ani până trebuie să iei, să te decizi cât e să acați. Că parcă clasa 10-a, 11-a, cum e toarmănii, parcă este multă onia este ca să este decide. Și de multe ori, cred că părinții ia actări decizii de copii al lor și nu știu dacă e ghine, că apoi ama să aleagă altul de tine și trebuie să nu-ți placă ți-a dat. Că că poți să ai niscânti hări, mirăchi, când ai, nu știu, 16-18 de ani, când ajungi la 13-14 de ani, îți vezi că alții sunt hărli și mirăchli care îți adară șbana și geanul mamșat. Da. Iva și neheamă și cafiun, după ce acață calea ți-o vor să adară și neheamă curbanii, cum ziceam, Daniel, neheamă sacrificiu, că altfel, fără asta nu poți să ajungi la larg. Ai foarte mare competiție de toate domeniile și pe posturi și mai ales la școlile astea mai bune sau la companiile mai bune și ca să acați acolo un post trebuie să fii mult mai bun ca lanț. E copuslu sigura, tot n-a da imi și da rezultate bune. Si spune hamă de cum fu acolo, Los Angeles și la Universitatea Berkeley din California. Păi, cum duci de Neavra, ești acolo mai mult ca să lucrezi cu vreo 2 profesori avzâți, avui și mă arată ca să predau acolo vreo cursuri, cât eram acolo acei 3 ani, nești într-un stagiu de cercetare tot la Universitatea California, de la Berkeley, care este altul loc avzât pe domeniul ăsta de matematică aplicată și informatică. Mai eram și pe o altă universitate la Brown, pe coasta de est, și duci acolo 3 meși. Iar averile, tot așa, negeam New York, ca să lucrez, aveam acceptat niște joburi în domeniul financiar și ahore de astea și deam în Los Angeles, la universitate. Și acolo aveam cercetare, predam, am avut și câțiva studenți pe care îi îndrumai când scăpim proiecte de cercetare. Și cum și tine ca profesor, care era legătura Namisa de tine și studenții tăi? Păi, eu zic că cred că seam ghini cu ei. Cerințele erau la anumit nivel, că era școala cât de bună, și studenții sunt buni, serioși și a dat lucru bun. Să faci ghini de ambele părți, ca și eu îmi dau interesul ca să predau ghini, să propun proiecte mai interesante. Deci că aveai studenți de institut Duneaua, de institut Loclu, și de civizuși tine, care studenți era mai lucrători? De eu, iar studenții de toarmănie, să știi că sunt foarte lucrători, mai ales ca ăștia care ajung la universități de top, la Oxford, la Princeton, la UCLA, sunt toți olimpici, mare parte a lor, ca să ajung acolo din start foarte serios. Și poate studenți de China care ei mult muncitori. Sunt și mulți și are știu să alegi oameni care sunt și foarte buni și talentați și lucrători. Cum și-a pofasea după aia si torni Europa, dimitora și Angliei, știi lucru adare acolo, la Universitatea Oxford și la Institutul Alan Turing? Păi, protul lucru, când mi turnai, zici că mi gândeam că vroiam să eu mai aproape de casă, de taifă, de armonie și îți uit America aproape 14 de ani. Zici că e duri, băieții ne cheamă mai aproape de casă și
cam mai este fu protlu motiv de vin. Că mai ales când eram în Los Angeles, era mult alarg acolo, nu poate 20 de ore, dau 20 de ore ca să înghiți ca zi acasă. Tu armânii, mi-aduc de aminte că neși una oară cu Maia săraca când nica băna Los Angeles, când ajunsem acolo, Maia săraca petrusită de calea, zice, eu mai mi-a ducești la marginea locului. Cam așa era, da 20 de ore tazen și apoi nica pitone, nica dau zăți, era larg. Și cam așa mi-mi indui că zici că sfațitora din Europa și nu aveam așa de să aleg Iusmitornul. Asta era ori București, mi induiam, ori în Elveția, ori la Londra. Și până la urmă, cât ai de mi turnai la Londra, cât ai un job la universitate la Oxford și prota oară 4 ani și dui la Londra. Că lucram mai mult de la un institut de cercetare din Londra, cum zicești, se numea Alan Turing Institute, și nici eu acțat acolo cu câte granturi de cercetare. Și ai mai și o colaborare cu acel institut? Da, nu mai eram acolo, cred că de când a început pandemia, de vreo 2 ani, dar ca și săptămână avem 3-4 proiecte la care lucrăm de adun. Și apoi ne mutăm Oxford, are mai mult de un an de zile. Și altfel, altă turlie. Da, cam arihati, cum este? Da, mult mai arihati. Încheamă și ca la hoară. Că se va la asta, încheamă Para Oxford. Para Oxford, da. Nu e chiar hoară, dar e mult mai liniștit, că sunt oraș studențesc cu mulți tineri. Mulți tineri care înveață cel mai au de învățat, da. Și de aceea și că se bă, încheamă mai liniștit. Zicești, Maninti, că se bază minduiai că v-ați vrea istitornii era București. Mai că avem una întrebare de la Daniela Costea, care se petreați hiritimati, anglinăciuni, și te întreabă, ai tu minte istitornii în România? Minduiești la vără proiectul european interactiv care să ajută cilimea, iar mâini de iuțidos să aibă cam multă vrere de matematică? Da, eu mi minduiesc că poate va zi oare când va sacat și un proiectul României, poate la București, zic eu, ca să dar un institut sau una firmă, eu să lucrăm tu domenii sunt apropiate de țara, dar eu la Oxford, cu legate de domenii inteligență artificială, domenii financiar. Minduiesc cu care și Armânie, mulți tineri, mulți făcioși frate care sunt mult talentați și învățarea de a da carte Armânie și pot să dar proiecte interesante și cu ei. Mai la Marea Bileau acolo, cred că este că lipsesc cu mult finanțările ca să dar un centru, un institut de cercetare, va niște fonduri serioase și Armânie să cam nu sunt și predictibile aceste fonduri, mai poate de la fonduri de la Uniunea Europeană. Altfel e tu America să aproche actări fonduri, ia ați eu hitini Anglia, este mai ușor să aproche actări fonduri decât este tu un Vasilii de Uniunea Europeană. Da, este mai ușor, parcă și procesul prin care îți da este separat, este mai transparent, să zic așa. Armânii, nica sunt idgele structuri care își da paragii una la altuia. Și nu prea, când hi tineri și nu hi la... Minduiești că este o lângoare balcanică, va să scăpăm cu Zuria? Da, sper să scăpăm, zină oara să scăpăm de actări lucruri, Masivă mașul lângoare, masivă Chinia, mă pare care mai multe. Și atunci vor luare pe arată. Da. Vedem care este viața, n-ai mai greaua de care putem să scăpăm. Janina Constantin, să bag una întrebare, are nici am legătură cu ți zbărâm Manintia, ma sigur poate să ai altă apanda seaua. Care mileti dit lumea ți-a înveață tu America, este cam amintimenă. În afară de armâni. E greu de să așa care mă amintimen, că, cum ziceam, Ninti, ca să ajungi, zic eu, studentul sau cercetător sau profesor la aceste școli,
vas treći pred mai multe teste ca să ajungi acolo și cam toate milesele care ajung acolo sunt mult alăxite, ca și nu prea e greu să ajungi acolo la acel nivel fără să fii mult bun pe domeniul pe care lucrezi. Mi-a avut colegi de toate milesele și pe lângă români și de Franța și de India, avut colaboratori, de China. Tot la doctorat am aproape de 15 studenți, cred că poate 12 sunt de China. Baia. Da, ca baia. Awațiu hitora la Universitatea de Oxford, ți lucru adar, cum îndusești un parei de tineri, ți adară doctorat, dacă ți gini, care este lucrul altul ți adar acolo? Da, păi predau cursuri, am câteva cursuri, ți le țin ca fian la Departamentul de Statistică și la Matematică și ahoria de asta am la doctorat studenți cu care mi-adun săptămânal și lucrează la un proiect de cercetare și noi ne adunăm ca pe săptămână și discutăm ce progres a dat ei și apoi scriem articole, le petricem, publicăm. Da, exact. Un obete mai tehnic ne cheamă, exact. Și apoi mai am și la masterat studenți ca fian 4 țințe și pian, dar protul lucru ce acasă n-am mai mult timp este studenții de doctorat, că sunt mulți toravazini ca 3-4 de toamnă și este care sunt tora 4 de studenți, nica nu dipisescu că de la COVID a avut extensii tot și va treacă ceva chiro până va lipitisească. Și va aproape inghiți de oameni și da? Nu știu, de ești tineri, ți cum îndusești la doctorat, care a avut o lucrare, ți-a avut mult hare, care până mai interesantă? Greu să zic ca și să aleg mașină în lucrare, că am mulți studenți care sunt foarte buni și muncitori. Am avut articole care erau mai mult teoretice, de statistică și matematică, am avut și acolo articole care fură mai mult aplicate, să zic, ca și în domeniul financiar, și este atora are un chirou, eu mai mult lucrăm de articole ce au aplicare la domeniul financiar. Cum se pofase una temă de doctorat acolo? S-a dat niscânti căiuri de la universitate in și doctoranții cu niscânti idei și s-a dat un mobete să-ți vadă sudisești cu direcția ți o băgă universitatea, care este procesul? Cam mașcă direcția nu neapărat de la universitate, ci de la profesorul care coordonează teza. Sunt discutații și când studenții la interviu ninte sib accepta să sunt apropiați la doctorat. Și apoi când acurchesc cu doctoratul, au și în minte una temă de cercetare în liga de care va lucrăm de adun. Sfații ca să se vă o temă care și aibă hare de ea și mine pot să coordonez. Că mai se bună temă care mult alargă de tuția dar eu pântora și eu am expertiză în arma mare, nu-ți face ca să colaborăm. Eu va de mesi. Sunt profesori, nu știu, sunt mulți studenți ți vor să ajungă la acel profesor și să alumta și și tine unde tați profesori? Sunt, da. Eu nu neapărat e lucru bun, dar e și mult de lucru, că la mine departamentul nu are alt profesor care să dar aplicații la domeniul financiar. Mie, dacă lucrai tu industrie, tu bănță și știu domeniul maghinii, la studenți la rihare ca să aibă un îndrumător care a avut și experiența asta în domeniul financiar. Și de-aceea mi-aproape mulți studenți am tora vără an 2 și acurchei tora să încep să spun nu că eu mult de nevoie cu somnul și nu...
Câte Nu săhăți pot. lucrezi pe zoo, Mihai? Câte săhăți pe zoo lucrezi? Păi, depinde de zoo, dar zic ca și de obicei, încep poate pe la 9 tachinași, până pe la, zic ca și dau 3 tachina. Apoi mai iau pauză de prânz, la țină, mai ies la salag, niheamă, mai un fotbal. Cred că se adună de, zic eu, 13-14 de ore pe zoo în medie. Abaia. Cama, poate, da. Atunci, de când duci cama, așed pistol, cred că 15 de ore masa în zoo mai aglomerată. Și în weekend, la fel, nu e mare diferență de... Pe weekend nici atunci nu șeți? Nici am abțin, lucrez, dar tot cam 10-12 de ore de sihăți pe zoo, cred că și în weekend să face să lucrăm, da. Yeah. Zori spare. Spusesti de mai multe ori, ați tu mapeti de fotbal. Care e legătura cu matematica? Te ajută fotbalul să niheamă legătura cu realitatea, de mis de pui niheamă de tesa asta abstract, eu te duci matematica? Da, mi-ajută mult. Mine jucai în 2 ani și la Brăila când eram fui junior la Petrolul Brăila. Că mi-a câțai mult amânat de fotbal, clasa 9-10. Și după aia jucai și când eram în Ohio la facultate, ca 3 ani, când duceam înainte la echipa școlii. Da, fu un miracol eu avut din nicta, zic, și că mi-a câțai să l-a dat în mod organizat mult amânat și după aia clasa 9-10 era târziu să-mi țin să dat de performanță fotbal, să zic, și mai ales după aia mi-a câțai să nega olimpiade și era greu să aveam antrenamente de zoo, aveam meciuri în weekenduri și era mai greu. După aia mi-a lăsat și mi-a făcut mai mult pe școală, și tora, când am arat azi next joc fotbal, neg. Asta e sănătos, să dar un sportul, mai ales mine care șed pistol 12-15 de ore de sihăți pe zoo, spații să dar mișcare, ne cheamă din când în când. Așa că când am ajutat chirurg. Toți matematicienii joacă fotbal, mea și Alexandru Gica, îl știm. București, știu, da. Are mare merachete fotbal. Da, păi și alții, când eram când ofițeri armâni, cred că din dați ei și ori 8 erau ori la matematică, ori la informatică. Da. Okay. Careva zic că fotbalul și matematica iemnă mult ghini. Iemnă de adun, exact, da. Avem o hăbare de la Lence Kostovska Pavlovska, este de Republica Macedonia de Nord, om și cu surină. Wow. Și duțea și căpșor la ei care bitisiți vatu domenia calculatoare, va sib Oxford de 3 zile și te întreabă desi va să ai chiros te aduni cu el. Sigur, da. Să treacă de mândare și va mi-adun, sigur. Sticaftă, mai acum să dar legăturile, am să dar mâini. Da. Acolo Anglia aflași, ți va armâini, te adunași cu vără. Da, am au asoț, avem au asoț armâni, mai mult sunt în Londra ei. Sunt oare mai multă decât credeam eu când vineam la prota oară. Că nu avem chirota să ne adunăm, dar tot ne zburăm să dăm în adunare mai mare. Poți vă să schemăm și că vă cântătoare toată României să ne cântăm, anica să treacă și pandemia. Tora că dispeați răcăierile niheamă, cam multul, de cum era atunci, de Sony 2 ani. Bai vine și ațea oară, e un an da muzica mai mare. Da, Londra are mulți. Vai zinim și noi, da, mai mulți. Da, vă așteptăm, da. Dit locările iubănați de mine, ordinași pe ahât mulți că se badzi, America, Europa, iuți avuhari cam mai multul. Și câțe? Înduiețul când i-a avut mai multe hari la New York, poate că era și acel chiro, aveam vârsta când este că se bă, cred că are n-ar mai mari harita, zbunesc eu alta zic și atmosfera noaptea este parcă ni cheamă Horia, are multitudini de hăni, multitudini
de măhălăți de toată duniaua, de postned, multe cluburi, restaurante, hăni. Și parcă zic eu, la cel chiro, acolo ne-a pus una mare mirachi, tați bănezi la New York. La Ilichia au idesit în New Da, York. da. Dar apoi, cum doi de neavra, fură și alte locuri, eu îmi plăcu campusul universitar de la Princeton și Toraua la Oxford, sunt mult umșate, parcă ca de permit și taina mai mare haita să înveți acolo sau spedai acolo. Cam asta fu O duci și America și ca acel loc, toate chestiile pot să se facă de alihia și cum se spune de mulți oameni. Cam da, mă sfați și om serios, că nu ți bag cantul traista acolo, mas nu lucrezi și să înveți și să vrei tot timpul să ții mai bun. Că și acolo are multe legi de universități, de joburi. Este an mai bune la Princeton, la Harvard, orașe de joburi mai mari, la New York sau ele, e mult mai greu să le acați decât toate că se bază de America. Care vă zic că să mutrești lucrurile și lucrezi mult. Da. Asta e secretul, da. Le dau urnechi, putem să le spunem tinerii, sunt doctoratul a Horhita Caliei de Bană. Cum este Mihai de azi, care a smutrim înapoi cu Inghețani? Cum era Mihai de azi și Inghețani și cum este Mihai de azi? Care sunt lucrurile ți-a îngreacă mai mult tinerii ziua de azi, tu bana ta? Meni minduiescu că ar mași Edgar Mihai, aș zica, și poate ne cheamă m-a învițat că pe tăcoia cât chiro tu câte școli, poate știu eu... Noi zicem că ne cheamă mai mult. Ne cheamă mai mult, poate ne cheamă m-a legat, când ne-a avut tehnica să ved multul văsălie, mai multul textitia lucrurile, când ne la conferințe și deam acolo chiro destul, chiar avalta să minduiam, cred că și zui mai mult în Asia decât și zui în România, în vest, să vizitezi România sau ca și mea nici nu vizitai ca în oare Gărția, de exemplu. Așa e posibil. Și poate, nu știu, poate ne cheamă cam mai nedurnit, cum ziceam, de-a neavra, că ar mai ne cheamă în urmă cu somn numai. Eu minduiesc că masa antică să pensii ne cheamă Onia, va să acați, va să ajungă cu somnul de urmă și, nu știu, și poate ne cheamă aușit, ca și că toara când o bat topa, unul zuhumi doar imesea în săptămână, cred că. Deci nu-i semnul bun. Ca și... Tot incubatori, pe treația alții, nica una întrebare. Vezi să o ia, te mutreaști? Da, vezi. Și totul nu-mi pănează armăini. Desi Mihai s-are îndămusită cu alți armăini cu tesia înaltă ca lui, profesori, cercetători, oameni ți-a dat răxare, guvernanți, alte zânăți. Nu știu dacă armâni de-a noastră, nu armâni de-a noastră. Armâni de-a noastră. Adică cunosc câțiva București, care știți voi, care sunt în domeniul universitar. Ahuadia de asta, America nu prea, nu mi-a adunat, zic așa, cu careva care, sau cel puțin nu știam eu că sunt armâni. Știu că America are bitisită doctorat Canda și ficiorul Alieva Bosgan, Francis Bosgan, lui cunoscuși, nu știu. Francis, da. Cred că jucai vărânda ori fotbal cu el sau ori cu el, ori cu colega lui de cameră, un altul ficior. Da, cred că jucai vărânda ori fotbal la Los Angeles cu el și studenții sunt foarte mult, cunoscui foarte mulți studenți care erau mult valoroși și ajunge la este școli mai înalte, ca și la Oxford, acum vreo 4-5 ani, citeam un articol vesnic că de clasa de anul întâi de la informatică de la Oxford, de Oxford, un sfert erau români. Zburăm de români, nu armâni, da? Așa ca să dați idee cât de mulți sunt, cât de mulți români România studiază acolo.
Ok. Da, da, da. Când era un matematiciană mult bună armână, Ana Karaiani, nu știu, să-mi minte ghini Ana numai. Karaiani, da, Ana Karaiani eu știu, mi cunoscut cu ea când dau la Princeton. Eu când am ai la Princeton, ea atunci vitisea licența, facultatea, și apoi aia cât să parcă la Harvard. Maș că ca nu întrebai masiv armână, dar tine zis că ca și după nume pare. Noi și știm. Și știți, da? Uite că nu mai ați vorbit de mult cu ea. Cred că vă întreb. Da, ea este mult afzătă, ea doar matematică pură. Era și o fată, îi dau, nu atați aminte, ghini, cu de taifa cu Turela, care tora chixi că sunt o America și când era tot domenia asta matematică, ma nu hiu 100% sigura, când și țin minte că era mult bunită matematică. Și că tora înveață acolo. Ea este una fată, parcă Lenca Cuturela, cred că ori tine, ori Alexandru Gica. Da, Lenca, care... Îmi pare că avea venit atunci când erai tine oaspe la suțată, da, ei când a venit... Parcă da. A cântat la Princeton acum 2-3 ani, poate. Da. Dar nu mai zbăi de mult, că nu știu mai de PC sau dacă stănu de matematică sau dar mai departe la doctorat sau nu. Da, uite, fără că ne-a dus de aminte, da. Tahahim miletinică am atreacăți matematicieni avem. Da. Și de ăștia, de la Princeton, nu de acolo. Da. Năhărsim. Mihai Tinichi e un matematician atipic, să știi. Că eu am amintesc că și alță, am amintesc că la un matematician, amintesc că așa, la vără care are hilii mult groase, care este mult, așa, fronim și nu dar și căi. Știi, ne trea, și cu și căi în gepi, și fără hilii la ochi. Da, nu știu, ca și fum, așa crescut Brăila în media asta. Are legătură cu 3 domeniile bitisiști de facultate? Este magine să dar mai multe specializări ca să... Nu știu, poate și este, poate cu lumea reală decât cu acea abstractă. Și este, da, sfați de pun niheamă după de lumea abstractă, ma nu știu, avui și tot și toarmănicul de la Brăila, și care erau de toate turile, și care învățau mai mult, și care învățau mai puțin, la cafe unde ca și că învățai câte ceva. Poate și de este. Da, zic eu că avui tihi mult și cunoscui oameni de la care avui ți să înveți. Mult este chiro de când văd de toarmănic. Cum fu chirul ăsta cu pandemia, acolo, cu învățarea? Cum a drat? A avut mai multe cursuri online? A avut, andamăsim, abțănii cu studenții? Da, la început, când a curgit pandemia, era toate cursurile erau online. Când ne adunam cu studenții care la doctorat și ne adunam online. Aia de vreo an când a început să ne adunăm în persoană. Eu chiar în septembrie, când predai cursul, fu în persoană. Era și la doctorat, sunt mai mici clasele, nu să mă abțin de engleză de oameni. Și clasele astea care sunt mai mari, care au poate 100 de studenți, nu știu dacă nica băgară ta stând în persoană. Ne învățăm, zic și ora ne mintim, adrăm când ședințe am demonstrat când în persoană, când online. A devenit mult mai ușor să colaborăm cu alți cercetători care sunt la alte școli sau când ne invită să adrăm seminarii, nu mai bătem calea până acolo și le ținem online. Deci, fără și părți bune ce-ar rămas după pandemie. Năpim si niheam chirolul ăsta să învățăm mai multe lucruri. Niheam prin si niheam mai mult, da. De adun cu chirolul ți-l bănăm. Da. Mihai, ai vărut tu minti proiectul ca mamari care să aibă legătură vai și cu Vasilia, eu te amintași, care nu, ai vără plan mamarea și pichiro mediu, e lungu? Așa ca proiect ca mamari, de mai mă minduiesc că poate va zine unul oare când va sacați un proiect mamari București, poate un fel de institut de cercetare, ca și care are mulți talentați în România care pot să facă proiecte interesante. Și
planuri pe termen mediu și lung, tora chirolul ăsta cred că va și de Oxford o perioadă și după aia, nu știu, pe termen lung v-ați vedem, eu v-ați mai aduc lucrurile. Ori va să rămână a ori va zi în București, ori va mi torna înapoi în America, nu știu, eu va să... Care va zic că țarii Haris lucrez mult, mai mult de dau spre să hăspițu, vrei să acolo. Va zi în chiro când v-ați lucrez, nici mă abțin de atâta, zic eu, cum dățeam ninte, numai să ies la pensie, nici ninte de oară, va să... Vezi că zisești zborul pensie de vreo 3-4 ori tora seara, îi pus dorul, atât mult. Păi voi să iau un concediu mai lung, dar tora, nica am o perioadă când vă stai muncind, dar va zine poate un chiro când... Adică mai lungă, eu așa, îmi pare că adga este cam mai lungă saproachi, că ne hărsim mult că abzăm, că te isusiși, că luași în asta armână. Haristo, da. Și asta se pare mult umșat. S-a închirdăsit, să aveți un bană mult umșată de adun. Că simt că aveți și numta, toratul și curtul chiro. Da, tora vera este, da. Urmează. Mas nu s-a întâmplat, Doamne ferește, alte neadărate între timp cu poliem la ăsta și cu tu sunteți fații, mă, da. Ne hărsim mult tot voi, titini și Teodora Jiru, dimi ia în vesta ți-o alisești. Cum fu procesul ăsta matematic de alizare a vestei? Nu pot să-l descriu, asta sunt în mine. Fu greu, da. Mai greu ca la... Știi cum să-și află un vestă mintimene și mșată. Da, e greu. Mai greu ca la matematică și la cercetare. Deci vor examen? Cam mai multe examene, da. Nica unoară să zicem că ne hărsim mult o andavzăm hâmbarea, că să afla și în vestă armână și mintimene și mșată. N-afruchem lișor de bitisita mabetia noastră și nu voi să lunzim cam multul, că știu că ai torasera nica un andamusi și lipsești bitisim tu chirota să ajungi acolo. Ca adică fioară, avem niscânti întrebări mult greale, tu bitisită. Prota întrebarea este, ți zbor armânescu țarii Hari, dimi noi asta ce lăstăsim ca fi stămână să savdă zborul armânescu și ația vrem să aflăm de la cafiu aspia nostru, ți zbor armânescu iari Hari. Nu știu dacă mai și un zbor, îți dau zboare, țineau Haris de ca și... Noi nu ascurem, nu lătărtim. Zborul ăsta că simt daima de adun, iar care mult că noi armânii fum ca daima fum pit căiuta de ca și fum avinați, ascundiți și avinați, bade turță, bade grez, bade un alantu și așa că dacă avem tihic de șizum de adun. Și asta se zboare țineau Hari. Mai mult. Așa-ți da, domniză. Sim de adun și cât cam mult chiroși, sim toți sănătoși și ghini. Și să amintăm la bursă cum Vana Bestini. Spuneți că ascultați multă muzică armânească, așa că mi-interesul că v-ați hibă mult ușor să ne spui și un cântic armânesc cu țarii Hari. Nu vă te văgăm scânță. Maș care să ai mari mirachi, de tare lucru. M-a spus să ne cântic armânesc cu țarii Hari. Da, un cântic din avut Hari de daima fa ăsta, nașul aniuzeaște, că știu că știi el cântai de vrând auă te vizui. Ne-ani Hari mult și după și poate al doilea pe turnichi de păduri. Este dau cântiți, au multul Hari. Mi-crezi că ai vreo cântător, ți s-are Hari mult? Vezi că nu zici cântătoare, zici cântător. Cântător, da, nu, ascultă pe toată lumea, toți cântătorii armâni îmi plac. Ne hărsim că ascultă muzica românească și tora atâția întrebare că vai mea să apruche și s-a dramânat multuși la tine și va fi o foame ți măcare armânească țarii Hari. Măcare dulce, ca și poate pita dulce de caș îmi place.
Niariharici, dar apoi știi ca mâncare, ca toți armânii, este pe peche să-l găsit, am acuilea dar cu carne, ni cheamă, că dacă nu bag în filie, parcă nu și Avea și gustul. un nouă rețetă. Una rețetă nouă, deci pe peche să-l găsite cu caș și niște bacon de acolo. Să ne dai și o nouă rețetă, că trebuie să aminte una nouă mâncare tora seara. Mihai, să Hristusim mult unica onoare că tricuși ni cheamă Chiro de adun cu noi, de adun, dimița vu, care zborlo estu și noi ne hărsim multu. Nica onoare să închidesiți, să aveți un nuntă mult umșata și cum aveți tu minti. Și să ne vedem de adun și București și ca știu, și alte locuri mea și acolo Oxford, că zici că vrei să dar în mare andam să armânească. Da, vă așteptăm oaspeți Oxford la Londra. Serios, seară bună, stres Ghini și să ne vedem toți cu Ghini. Seară bună.